mâna pe Deci mergem cu barca cu motor, ești nebun, pitonul bagă la greu. Apa este până în benă. Și eu țin contrabala echilibrul. Extraordinar, domnule. Man, filmează un pic în parte, hai ce frumos e. Și acum dacă trece o barcă cu motor mare pe lângă noi, nu se poate. ne răsturnăm de 3 ori. Dar filmează un pic în partea aia. Extraordinar. În partea aia, uite ce frumos e. Da. Și că ce frumos e, deja mi-am schimbat centrul de greutate, pulă. Man, nu te mai răsuci, dai un pic de șpon. Extraordinar, domnule. Nu știu ce, ai. Bă, dar nu la curbe, mă, man, mă! Hai de pula mea. No, man. Cum e? Ce fain Cum are? se pare? Afganistanul era floare la ureche pe lângă asta, așa? Nu se poate, domnule. A, pulă, dacă n-am trecut Pirinei, pulă, cu o barcă mai bună. Deci, ai grijă acolo, man, nu te mai suci așa tare că schimbi tot centrul de greutate și ne ducem. Da, mă. Deci acolo trebuie să ajungem undeva. Chiar așa de mare și trebuie să mai așa mult până la mal acolo. E mult de notat. Hai că acolo nu mai sunt valuri. Extraordinar, mă. Dar cum putem fi așa nebuni, mă? Deci, oare, uite, dacă o băgăm, uite acolo, mă, la rocile alea. E chestia nașpa, că... Piton, să o ancorăm, uite Asta acolo. cu noi și ne pistim. Da, mă, să ancorăm... Când venim înapoi, bai, mă. Să ancorăm, uite acolo la stâncile alea și acolo putem să Mergem în golf, mă, că acolo nu sunt valuri, mă. Dai de pana mea. Mă, nu mișca barca! Nu mișc, am dat un pic de șpon. Păi dă-i. Dă-i că bine mai bine, mai bine apa dacă dai șpan. Filmează un pic pe noi așa. Da. Dar l-am filmat, mă. Uite-o doar un pic. Na, salut! Cum te simți? Ca în Robinson Crusoe. Robinson Crusoe, barba. De pula. Bă, de când am vrut noi să facem o treabă de asta? Deci trebuie pe Facebook. Bă, ușor, ușor. Păi ai zis că ții echilibru la barcă. Extraordinar, s-a mișcat? Bă, gata, mă. Lasă-mă că știi să nu. Știi care e cel mai mare păcat? Că te haine pe tine și o să te tragă la fund.